Salut! O zi nouă, un video nou. Astăzi, hai să vedem care este drumul cel mai scurt către cetățenia americană. O să luăm la rând vizele, astea care sunt pentru a-ți asigura o cale către cetățenie. Nu le punem în ordine la genul A, B, C, D, o să le punem pe capitole, adică ce vrei tu să faci? Vreau să mă duc să mă plimb prin America, vreau să merg să lucrez în America, vreau să merg să studiez în America, vreau să merg să investesc în America sau pur și simplu vreau să îmi pice ceva din cer și să mă pomenesc că am ajuns la statutul de rezident în America, că există și posibilitatea asta. Deci le discutăm pe toate, le luăm la rând și vedem în ce categorie ne încadrăm. Pentru fiecare am și câte o mică poveste. Întâmplarea face că eu cunosc câțiva oameni care au fost în astfel de poziții, adică în momentul când o să discut despre o viză, am să introduc și o poveste despre cineva pe care eu îl cunosc și știu exact cum a funcționat procesul în cazul lui. Acum știți și voi că dacă mergi pe internet, cauți, te documentezi, e o treabă, deci există un flux de ăsta legal pe care tu te duci. Toată partea legală e adevărată, e acolo, însă pașii prin care treci sunt diferiți de la fiecare persoană la fiecare persoană și mai ales de la fiecare situație în care este cineva la fiecare situație. Deci ei sunt diferiți, introducând poveștile câtorva oameni pe care eu îi cunosc, o să fie un ajutor pentru voi să înțelegeți cum funcționează aceste vize. Atenție! Nu toate vizele despre care o să discutăm și care sunt în picioare acolo pentru a merge în America te duc spre un green card și eventual către cetățenie. Nu toate, câteva. Și atunci eu, în momentul când am să discut despre fiecare viză, am să spun și astea. Eu știu cam cât costă ea orientativ, că prețurile diferă, cât timp poți să stai în America cu acea viză, deci cât ai dreptul de ședere acolo, care e următoarea, adică care e următorul step după ce tu obții această viză, astfel încât să ajungi la un moment dat să iei cetățenie. Am să mai vorbesc puțin despre avantajele și dezavantajele de a fi cetățean sau a rămâne pe green card, că foarte mulți rămân acolo în green card, nu trec în partea asta de cetățenie. Și da, cam atâta, hai să începem. Vreau să încep video-ul ăsta printr-un comentariu care l-am primit legat de o remarcă a mea în video trecut, spunând că cei care au ajuns în America pe vremea comunismului, imediat au fost făcuți cetățeni. Și într-adevăr cineva m-a corectat și are dreptate, am zis greșit treaba asta, nu ajungeai în America pe vremea aia, spuneai că, eu știu, vin dintr-o țară comunistă și aia ziceau, ok, te-a bătut pe spate și te-au făcut cetățeni mâine dimineață, este și acolo un proces. M-am documentat puțin și procesul era cam în felul următor. Deci ajungi în SUA și primești un azil, deci ai un status de refugiat, deci nu e rezident, ești refugiat. Și abia am înțeles după cam un an de zile în care ei, eu știu, verifică despre ce e vorba, încearcă să te integreze pe tine în societate și multe alte lucruri care le fac ei, abia atunci dau un green card, care înseamnă rezidență permanentă. Și cu acel green card, nu știu dacă așa era și înainte, dar cel puțin acum, abia după 5 ani, poți să aplici pentru a deveni cetățean în America. Nu-ți garantează nimeni că te va face, dar în general eu n-am auzit cazuri unde cineva a fost rezident și după aia nu a devenit cetățean. Probabil decât, eu știu, dacă faci lucruri urâte, infracțiuni sau alte prostii de genul ăsta. Încă o dată îi mulțumesc persoanei care a lăsat comentariul. Vă încurajez pe toți să lăsați comentarii. Aici nu facem Wikipedia, deci nu citim după Wikipedia, vorbim cazuri reale, adică experiențe de ale mele personale, ale prietenilor mei și ale persoanelor care le cunosc. Și astea sunt mult mai adevărate și mult mai importante decât cititul pe internet la carte cum merge treaba. Bun, trecem la prima viză. Prima viză și una dintre cele mai ușoare e viza B1 sau B2, e o viză de turist. Adică vrei să mergi să vizitezi America, mergi la ambasadă, aplici, am impresia că e undeva pe la $200 în zilele noastre. Nu ai nevoie de niciun fel de avocat, deci te duci acolo, prezinți actele, îți dau o foaie, o completezi, pui totul la punct și ți le aprobă. Nu știu cât durează, eu am aplicat pentru viza asta undeva în 2005 sau în 2006 și atunci pe vremea aia când am primit viza am primit-o pe 10 ani din prima. Acum cred că tot la fel este, dacă ei mi-au dat mie viza atunci, bine, erau anumite condiții când am aplicat, adică aveam niște lucruri puse acolo la punct, însă bănuiesc că e același sistem. Cred eu totuși că dacă ești cumva tânăr, adică nu ai familie,
sunt ei un pic mai reticenți. Dar dacă ai familie, adică cel puțin dacă ai un copil, la revedere, îți dă viza sigur pe 10 ani. Sigur. Cam așa este, adică așa am auzit peste tot. Deci asta e viza de turism. Atenție! Această viză nu-ți dă absolut niciun drept de muncă sau drept să-ți iei tu green card sau orice fel de alte drepturi. Singurul drept este că tu poți să intri pe perioada aia de 10 ani în America, să vizitezi și din câte mi-amintesc, limita, cât ai tu voie să stai acolo pe această viză, este de 6 luni. Deci la 6 luni trebuie să pleci din țară. Și acum să vă zic și o poveste, cum am spus că am să introduc peste tot o poveste. Eram în America cu această viză de turist și am avut nevoie să stau mai mult. Și atunci există într-adevăr o posibilitate să stai mai mult, posibilitate care n-am citit-o pe internet, n-am descoperit-o nicăieri, mi-a spus-o un român. El venise mai de multă vreme acolo și mi-a zis: George, uite ce trebuie să faci, trebuie să faci o scrisoare, să trimiți o scrisoare la ăștia de la emigrări și să le spui că vrei să mai rămâi în țară, să mai vizitezi, să te mai plimbi și așa mai departe. Ceea ce am și făcut și surprinzător, că de-aia America mi-au răspuns la acea solicitare și au prelungit viza aia de 6 luni. Și atunci noi am putut să stăm să ne plimbăm mai mult, să mergem și în alte state și așa mai departe. Deci, cu viza asta nu poți să intri decât 6 luni și nu poți să stai decât 6 luni per ședere în state, însă există acolo o mică opțiune în care tu poți să spui că vrei să o prelungești. Asta mi se pare un lucru extraordinar și e bine de știut. Deci sper eu că povestea asta a fost bună. Dacă aveți experiențe cu vizele astea de turist sau dacă ați avut o problemă, nu cred, dar să zicem, spuneți-ne, lăsați în comentarii. Bun, trecem la următoarea viză. Bun, deci asta a fost cu viza de turist. Acum întrebarea vine: dom'le, dacă vreau să rămân acolo, dacă vreau să nu mai vin, sau cum fac? Deci trecem la următoarea. Cazul următor, sunt două cazuri aici când tu vrei să rămâi acolo, adică două care le știu eu. Dacă mai sunt și altele, spuneți-le. Primul este că, dom'le, vreau să studiez. Deci vreau să mă duc să studiez, adică stai în America la studii. Și al doilea este vreau să muncesc, adică mergi în America și muncești. Și o luăm pe asta prima cu studentul, că e mai simpluț așa și poate nu e și foarte de interes, să o explic imediat. Dacă tu vrei să fii student în America, adică să rămâi în America, aplici pentru o viză, se cheamă F1. Da, asta e. Eu știam J1, nu, F1 este viza pentru studii. Și am să explic puțin despre această viză. Ca și cealaltă, costă tot așa, în jur de $200, să merge la ambasadă, aplici pentru viză și mai e o taxă de asta guvernamentală în cazul acestei vize, se cheamă SEVIS, nu știu de unde vine, deci S-E-V-I-S, și e pur și simplu o taxă pentru guvern, adică e obligatorie în America și e undeva în jur la între 3 și $400, atâta e taxa asta. Bineînțeles, costurile de școală, alea nu le mai discutăm. Ca o mică paranteză, în momentul când tu iei viza asta, ajungi acolo, mergi la școală, plătești ca și cum ai fi un out of state student. Adică dacă în orice stat te duci tu în America, nu beneficiezi de facilitatea de a fi in state și a plăti o taxă mai mică, ci ești un student extern. Acum, la universitățile astea, Ivy League sau așa mai departe, dacă intrați acolo, acolo chiar sunt taxe, adică sunt taxe serioase, plătești 60-80 de mii pe an pentru, pentru educație, că mai sunt și altele, eu știu, mașină, mâncare și așa mai departe. Există un video, îl pun aici în link-ul, descrierea, nu link-ul, și în video ăla explic exact cum e cu facultățile în America și cât de bune sunt și cât de importante. Deci pentru toți cei care aplică pentru această viză, dacă aveți întrebări, lăsați-le în comentarii. Bun, trecem la următorul și anume, cred că asta e cea mai importantă pentru tine dacă vrei să mergi să muncești în America. Care este calea de a munci în America, de a rămâne acolo și eventual de a obține o cetățenie. O explicăm imediat. Bun, viza asta cu care îți dă ție drept de muncă acolo se numește H1B. Bineînțeles că ai auzit de ea, s-a discutat și la televizor și a fost luată în discuție mai ales recent de către guvernul american, unde s-au discutat și niște taxe foarte mari care să li se pună acestor companii sau corporații, ce sunt ele, care trimit angajați în America, din cauza, adică motivul este pentru a proteja piața de muncă de acolo. Evident, cu cât mai mulți oameni primesc această viză și vin la muncă acolo, cu atât mai puține joburi sunt în partea cealaltă. Însă zic eu că sunt absolut suficiente joburi astfel încât să fie acceptați toți cei care aplică.
E absolut normal să fie un număr limitat și noi în România, sigur, avem număr limitat la absolut toate vizele care le oferim. Face sens, altfel probabil că o grămadă de o țară întreagă poate să plece în altă țară, să mute acolo, știi? Ce ai tu nevoie ca individ pentru această viză? Aproape nimic, adică tu nu prea ești implicat, ca să zic așa, în proces sau plătești bani, pentru că tot procesul ăsta va fi demarat și susținut de către firma care te transferă pe tine. Și procesul e simplu, să zici că ai o firmă, ai niște angajați și vrei să le dai viza asta H1B, pur și simplu îi transferi, îi duci la altă firmă, să zicem că faci contract. Dom'le, am un contract cu o firmă mare în America, îmi iau câțiva angajați de aici, le fac viza H1B și ei merg și muncesc acolo, în biroul acelei firme. Evident că tot eu îi plătesc sau îi plătește firma aia, nu știu cum funcționează acolo sistemul pe H1B. Mă gândesc eu că fiind salariat al firmei care te-a transferat acolo, tot ei te plătesc, însă îți vor da un altfel de salariu, și anume un salariu mult mai mare, astfel încât tu să poți să trăiești acolo. Nu ai cum să trăiești cu salariul care l-aveai în România. Deci asta e costul tău. Deci costul tău e mai nimic, să ocupă firma respectivă. Atenție, pe această viză nu poți să stai decât 3 ani. Da, 3 ani poți să stai pe ea și ai o posibilitate de prelungire până la 6 ani. Asta se întâmplă când firma la care tu ai fost relocat vede cât de bun ești tu, oportunitatea care o are ca să te aibă pe tine ca și angajat, alții care te-au trimis câștigă suficient de mulți bani, deci toată lumea e fericită și atunci zice, domnule, mai prelungim ăsta pe 6 ani, pe încă 3 ani. Dacă tu, de obicei, cum se întâmplă în momentul când se intră la această prelungire de încă 3 ani de zile, e clar că tu cumva te-ai integrat în sistem, firma respectivă te vrea și atunci abia cu un avocat sau tot cu firma unde ai fost transferat demarezi acțiunea de green card, pentru că asta e următoarea. Și în perioada aia de încă 3 ani de zile care tu lucrezi la firmă pe H1B, lucrezi la procesul ăsta de green card și eventual ajungi la un succes și primești green card. În momentul când ai primit green card, tu ai scăpat de H1B, de toate nebuniile, ești green card, ești rezident în America, poți să continui să lucrezi acolo la firmă, ceea ce ar fi extraordinar și foarte frumos ca un fel de recompensare pentru ce au făcut ei, sau te poți duce și lucra unde vrei tu. Cred că tot în timpul ăsta când tu ai H1B-ul ăsta, poți să aplici la loteria vizelor. Și dacă aplici la loteria vizelor, eu știu, poate cât stai acolo și muncești, poate te ajută la ceva, nu știu, dacă ai H1B și ești deja în America și ai aplicat la loterie. Bun, și acum să răspundem la întrebări. Cine poate aplica? Deci persoanele cu studii sau calificări de astea mai de specialitate, cum ar fi, de exemplu, un IT, inginer, medicină, chiar și contabil, cred, adică ăștia care sunt în domeniul economic și bineînțeles că ai nevoie de un angajat în America ca să te sponsorizeze. Și de obicei ți-l găsește firma unde lucrezi tu sau îl găsești tu, deci ăștia sunt cei care pot să aplice. Când ajungi acolo ai drept de muncă, da. Cât durează ca să, eu știu, să primești o astfel de viză, să zicem că ai toate actele în regulă, le-ai depus la ambasadă și care e procesul de acceptare, să zicem, între 6 și 12 luni. Adică e un pic mai complex decât ăla de turism, de viza de turism. Este această viză eligibilă? Nu, având această viză, ești eligibil pentru green card sau nu eligibil? Poți să sari în green card? Da. Viza asta te ajută să-ți iei green card și, bineînțeles, după ce ai obținut green card-ul și îndeplinești condițiile de naturalizare, poți să aplici pentru cetățenie. Deci cam asta a fost cu H1B. Încă o dată, lăsați întrebări în comentarii. Subiectul ăsta e foarte complex, adică ce povestesc eu în video e ceva, ce citiți pe internet e ceva, ce vedeți în alte video e ceva. Realitatea e cu totul alta. În video totul sună simplu. Dom'le, e o viză, mă duc să plătesc acolo niște bani, cineva mă ajută să obțin, am plecat, m-am angajat, ia câte că am luat green card și mâine sunt cetățean. Foarte simplu, adică în 3 minute în baza unui video. Realitatea e cu totul alta. Dar e bine să știți, adică să fii puțin deschis la cap despre care sunt oportunitățile tale de a lua o viză sau de a vizita America, a lucra acolo, a te muta, a deveni cetățean și așa mai departe. Și de acolo încolo, punând întrebările care le aveți, alți oameni să răspundă, unii care sunt mult mai competenți ca mine în legătură cu aceste vize, poate cineva care, eu știu, e avocat de imigrare și așa mai departe, sau, repet, cei care au experiență cum am și eu. Și toți răspundem și lămurim fel de întrebări legate de vize. Bun, trecem la următoarea viză. Foarte interesantă viza asta. Bun, una din vizele care sunt foarte interesante, după mine, este o viză care se numește EL1. Costurile acestei vize EL1
sunt susținute de către companie, deci nu de către tine ca individ, ci companie la care tu lucrezi. În principiu, adică e foarte, foarte recomandat să se lucreze cu un avocat, că aici discutăm despre ceva mult mai complex, adică nu mai e o chestie unde tu ești angajat și te lași la îndemâna sau aștepți după cineva ca să-ți rezolve problemele. E o viză care e L1 asta care e legată de business, deci period, ai nevoie de un avocat de imigrare. Cât poți să stai pe vizele astea L1 în momentul când ți le-ai luat? Deci, de exemplu, sunt împărțite în două, L1A și L1B. L1A este pentru manager și executiv și poți să stai pe ele 7 ani, până la 7 ani, și a doua L1B, dacă ai tu niște cunoștințe specializate, adică ești foarte tare pe ceva, nu știu, pe securitate, adică specialist pe o chestie foarte mică, pe o nișă, și aia îți dă dreptul să stai până la 5 ani. Viza asta e folosită foarte mult în companiile astea multinaționale, pentru că ce înseamnă ea este transferul unui executiv, de obicei dintr-o companie din România într-o companie, în aceeași companie în America. Deci îl iei pe ăsta de aici și îl muți acolo. Și după aia, bineînțeles, documentezi, dom'le, de ce l-am mutat pe ăsta acolo? Păi, nu știu, eu știu, să crească afacerea acolo sau să se extindă, să mai facă o locație. Avem nevoie de un executiv și anume fix de executivul ăsta, nimeni nu poate să facă ce face el. Deci sunt 7000 de motive pe care avocații ăștia le pun pe foaie, astfel încât tu să primești această viză L1 și să fii transferat în America. Întrebările: cine poate aplica? Persoanele care lucrează deja la o companie, evident, adică tu trebuie să ai un istoric acolo, adică nu te ia cineva, te bagă în companie astăzi, îți întocmește actele de angajare și mâine aplică pentru L1B să te trimite în America. Deci asta e fals, nu există așa ceva. Deci trebuie să lucrezi la acea companie. Ai drept de muncă cu viza asta? Da. Deci ai drept de muncă pe această viză, te duci direct, ți se face payroll, se rulează, îți se dă Social Security Number și tu începi să plătești, să cotizezi în sistemul ăsta. Repet, este foarte folosit de companiile astea multinaționale. Cât durează o astfel de viză? De obicei destul de rapid, între 2 și 6 luni. Lucrând cu un avocat, procesul merge foarte repede, se filtrează mult mai bine, nu trebuie să facă 7000 de verificări, că acești avocați care pun toate actele în dosar, ei când le trimit, cum să zic, sunt foarte stricți, adică știu o poveste, cineva care întocmea cu un avocat aceste acte, la un moment dat i s-a ridicat părul în cap de stres și de nervi și de tot ce trece prin cap, cu tot felul de acte cerute. Dăm și de aia, dovedește și aia, toate astea. Și la un moment dat a trimis un e-mail către avocat și a spus: domnule, trimite-le așa, deci gata, lasă-mă că nu mai pot. Și avocatul pur și simplu a scris înapoi și a zis: da, nicio problemă, îți returnăm banii care i-ai plătit până acum și închidem procesul. Adică el nu a vrut să facă pasul de a asculta clientul și a aplica pentru această viză, din simplu motiv, și asta vreau să spun încă o dată de ce ai nevoie de un avocat. Acești avocați de emigrări care trimit aceste dosare, dacă ei trimit dosare proaste, prost întocmite, prost documentate, incomplete, evident că ei nu mai au credibilitate. Deci orice dosar care pică la ei, le scade credibilitatea. Și atunci de-aia e bine, tu angajezi un avocat, ăla își dă absolut tot interesul, știe absolut tot ce trebuie să-i dai tu, astfel încât el să-ți prepare dosarul și în momentul când e trimis, foarte repede se aprobă, adică între 2 și 6 luni. Nu trebuie să stai foarte mult, e pus totul la punct. Am vrut să fac o mică paranteză ca să înțelegeți că, într-adevăr, la viza asta L1 îți trebuie un avocat. Următoarea întrebare legată de viza asta este Green Card? Da, asta este una din vizele pentru care tu, dacă ai obținut-o, ești eligibil să intri în procesul de Green Card. După câți ani? Tot după câțiva ani, adică nu așa ai luat-o și gata. Să zicem că probabil după 3-4 ani după ce ești pe această viză, poți să dai drumul la acte cu avocatul, la documentație și la acte, pentru Green Card. Și procesul de a pune la punct acest Green Card îl faci cu același avocat care ți-a luat și viza asta, L1. E mult mai simplu, are toată documentația, te cunoaște, deja aveți relație acolo, poate ți-a și mai puțin bani. Costurile ca să îți iei o astfel de viză la un avocat se învârt, să zicem, undeva între 2 și 4.000 de dolari. Nu mai știu care sunt în ziua de astăzi, dar pe undeva prin zona aia pe acolo să-ți facă un astfel de dosar să ți-l trimită. Și când faci o prelungire a acestei vize, acestui dosar, cred că la toate vizele, când faci prelungire, te costă probabil ceva mai puțin, dar chiar și acolo te costă niște bani.
poți să devii cetățean, poți să ajungi în punctul în care să-ți aplici pentru cetățenie cu această viză? Da, pentru că, așa cum am zis, deci din viză, după o perioadă de timp, 3, 4, 5, 6, 7 ani, aplici pentru green card, ți-ai luat green cardul, după 5 ani poți să aplici pentru cetățenie. Deci răspunsul este da. Mai departe, ești un sportiv, vrei să mergi în America cu o viză specială pentru sportivi, există o viză, se cheamă O1. Acum, asta e pentru, evident, să faci tot cu un avocat, da? Costă undeva între 5 și 15 mii, depinde foarte mult de ce anume vrei tu să obții din această viză. Și dacă intri, poți să stai până la... Pardon, că în momentul când o ai, poți să fii acolo până la 3 ani și în timpul ăsta de 3 ani tu poți să o prelungești sau să sari în altceva din ea, eu știu. Dar asta e pentru sportivi. Pardon, nu pentru sportivi, aveam în cap că vreau să vorbesc de un sportiv, dar de fapt pentru realizări deosebite, da? Însă acum că suntem saturați până aici de toți cei care lucrează în IT sau în business-uri sau așa mai departe, că am vorbit despre ei, vreau să vorbesc despre cei care sunt sportivi sau care sunt artiști, dacă poți fi artist, adică orice fel de artă, nu trebuie să mai pictezi tablouri. Deși oamenii ăștia, adică ei, după mine, ar trebui să primească această viză, O1. Acum când stau să mă gândesc la asta, la notătorul ăsta, David Popovici, care el într-adevăr este nu ceva de excepție, este un fenomen, ca să zic așa. Dar cu siguranță, la cât îl cunosc eu, nu la cât îl cunosc, că nu cunosc personal, la cât l-am văzut și ce fel de om este, ce fel de caracter, bănuiesc că el are pur și simplu viză normală, o viză de asta normală de sportiv, e aplicată de către club acolo, se cheamă P1, deci nu e O1, asta e P1 și viza asta te zice, adică te lasă să intri în America pentru că ai un turnament sau ai o competiție sau ai ceva, te-ai dus, ai intrat, ai plecat și așa mai departe. E cum e viza asta B1 pentru turism. Da, exact ca și viza respectivă. Dar asta O1 e pentru cazuri excepționale, de-aia l-am dat exemplu pe David, că el într-adevăr este un caz excepțional. Bineînțeles, poți să fii actriță, cântăreață, de exemplu cântăreața asta, Ina, și are o astfel de viză. De unde știu după internet, evident, că nu o cunosc eu pe Ina. Dar am vrut să dau un exemplu. Deci poți să fii artist, sportiv și altceva, nu numai în domeniul IT sau business. Foarte interesant legat de viza asta, nu am știut, dar ea se acordă și pentru creatorii de conținut. Da, foarte adevărat. Creatori de conținut însemnând, am citit niște articole chiar și pe orice rețea, adică poți să fii pe OnlyFans, de exemplu. Dau ăsta exemplu că a fost foarte haios, să zic așa, când am dat articolul ăsta. Era o persoană care atunci pe pandemie s-a apucat de rețelele astea de socializare, a făcut un număr de urmăritori și cu ăsta te duci, cred că la ambasadă, adică nu că cred că la ambasadă, sigur la ambasadă te duci și îi spui, domnule, eu sunt Cutărescu, am câteva sute de mii de urmăritori pe canal la mine, fac ce faci tu acolo? Și ea zice, da, domnule, extraordinar, ești un caz de excepțional și li se acordă această viză. Viză care, repet, tu poți să mergi în America și în anumite situații ai chiar și drept de muncă acolo, cu această viză. Un singur lucru, atenție, aceasta necesită un sponsor din America, adică o echipă sau un angajator. Da, evident că e foarte simplu, că tu dacă ai 1 milion de urmăritori pe canal, sigur câțiva din ei au o afacere în America, da? Și ei pot fi sponsorul tău și atunci pot face chemare, cum zicem noi. Sau te sponsoreze, domnule, vine ăsta, stă la mine în casă, mă ocup eu de XYZ, adică nu vine și rămâne homeless pe stradă. În momentul când ai chestia asta, da, uite, deci e o treabă foarte interesantă. Bănuiesc că mulți dintre creatorii noștri de conținut, cum sunt de ăștia de la Halloween 2 sau Cristi Sciralu și alții care sunt Mariana Adventure și alții, ei sigur pot să aplice pentru această viză, având peste, cred că au fiecare, nu știu, au mulți sute de mii de urmăritori. Da, deci un lucru foarte interesant legat de viza asta. Înainte să trecem la punctul următor, care se leagă de vizele astea pentru investiții, deci în momentul în care tu vrei să investești, aș vrea să menționez aici că am rămas impresionat, nu o să intru în detaliu, dar vă dau tot ce vă trebuie ca să căutați voi pe internet. Există un domn, îl cheamă Răzvan Marinescu, care a luat o viză EB1, care este pentru investiții și cercetător la MIT, a făcut UCLA-ul în California și
a vrut să, nu că a vrut, a făcut o firmă în America dintre asta de AI, însă el nu avea bani și a aplicat pentru această viză de investiții în sensul că a zis, dom'le, uite ce se întâmplă, eu vreau să deschid o firmă în America, am tot ce îmi trebuie, adică sunt geniu, sunt super deștept, însă evident că nu am bani, adică nu am cash-ul ăla ca să mă duc să angajez 10-20 de oameni să dau drumul la o firmă de asta în state. Și în momentul când nu ai bani ăștia, nu ai cum să aplici de viză, însă el a fost atât de deștept, inspirat și multe alte caracteristici de astea, încât a făcut acolo un memorandum de ăsta, l-a trimis la guvern și America s-a dovedit încă o dată că este America, au analizat în detaliu cazul și i-au dat omului viză. Puteți să-l găsiți încă o dată, vă zic că îl cheamă Răzvan Marinescu, este un cercetător român, deci nu e un laureat premiu Nobel sau mai știu eu ce alte de-astea de oameni, se poate pentru oricine, chiar și pentru un român care nu are bani să investească, să facă o firmă acolo, dar este foarte, foarte deștept și are tot ce îi trebuie. Și America este țara care îți poate da aceste lucruri, deci se poate, funcționează sistemul. Thumbs up. Dacă vrei să investești în America, acum investițiile astea sunt de multe categorii, adică ele poate să fie, să zicem, sub 100.000, moment în care, situația în care tu te duci și zici, vreau să fac și eu și am să vă dau aici din nou o poveste, un caz care eu îl cunosc. Un tip, Bogdan, a venit chiar în Nevada, așa, din România, și el a făcut o firmă, o fabrică, da, pentru printate etichete, diverse etichete de astea care le lipești peste tot. Și eu știu ce a făcut el, probabil că a investit, să zicem, într-o hală, că îți trebuie o hală, a mai investit, să zicem, în 2-3 mașini de astea care printează etichete. S-a angajat el acolo, deci a făcut un angajat, probabil că a angajat-o și pe, nu știu, pe încă cineva, să fie 2-3 oameni angajați, și a pus un site în picioare, deci a făcut pur și simplu o mini fabricuță. Și investiția asta eu să mă gândesc acum la prețurile când el a venit, eu am discutat cu el, sunt, să zicem, vreo 4 ani de când îl cunosc, dacă nu 5, deci să zicem că el a venit acum 10 ani. Și a reușit să facă treaba asta cu o investiție mică. Deci îmi dau seama că a băgat sub 100.000. Nu l-am întrebat, că nu e genul meu, dar cam atâta. Atenție, această viză nu îți garantează că vei deveni cetățean. Ne-am întâlnit după altă vreme și mă întreba el pe mine cum am trecut eu prin procesul ăsta, adică care ar fi pașii. Și i-am dat niște sfaturi, i-am dat un avocat să vorbească și așa mai departe. Și din cauza asta știu că viza asta, adică care se numește tot cu E, adică E2, EB, euri, sunt euri vizele astea, nu îți garantează că tu vei deveni cetățean. Deci mare, mare grijă în tot timpul. Am spus și repet, trebuie să ai în spatele tău un avocat dintre ăsta de emigrări, deci nu orice avocat. Și apropo de nu orice avocat, de multe ori noi ne ducem la cineva și zicem, dom'le, recomand și mie pe cineva? Și depinde pe ce persoană întrebi. Adică dacă mă întreb pe mine, dacă îți recomand ceva și eu pot să-ți recomand, dar îmi dau seama că nu te ajută, nu-ți recomand. Dar alții pur și simplu îți recomandă așa, prostește, adică îți dau niște recomandări unde tu te vei duce și vei pierde bani și nu vei ajunge nicăieri. Deci sfatul meu este chiar să întrebi pentru un avocat de imigrări cel mai bine, să cauți tu, adică tu, până găsești pe cineva, îl verifici de sus până jos. În cazul meu, când eu am găsit un avocat de imigrări cu care am lucrat, am mers la CPA-ul meu. Deci dacă cumva aveți posibilitatea să vă duceți la o firmă de asta, de attorney, de contabil de ăștia cunosc avocați, fel de fel de avocați, inclusiv avocați de emigrări. Deci mai bine te duci la un străin, la o firmă asta străină și zici, dom'le, cunoști un avocat de emigrări, uite, am și eu următoarea situație. Și ăsta zice, da, te pun în legătură cu Tărescu și explică lui și tu atunci mai bine faci lipul ăsta versus să te duci la cineva să-ți facă o recomandare proastă și să-ți pierzi banii cu cineva care chiar nu o să te ajute. Cu vizele astea de investiții poți să stai în America 5-10 ani, depinde cum merge procesul tău de investiție și încă o dată, atenție, nu îți garantează green card. Deci tu nu ești, dacă tu investești bani acolo, mergi la treaba și așa mai departe și după 5 ani stai tu liniștit și zici, ok, peste 5 ani o să mă sune ăștia să îmi dea green card. Nu îți garantează nimeni green card. Deci trebuie să ai tu grijă de treaba asta, ca o paranteză. Cine poate, acum să răspundem la întrebări, cine poate să aplice la astfel de vize?
Deci, în principiu, sunt cetățeni din țările care au un acord cu America. Că, eu știu, dacă ești dintr-o țară de asta care America nu agrează nicio culoare, evident că tu nu poți să-i spui că vin eu ca să investesc. Decât dacă, eu știu, ai un avocat tare. Ai drept de muncă? Da, normal, adică te angajezi la tine în afacerea ta, deci tu îți faci afacerea și tu lucrezi în ea, nu-ți faci tu afaceri și tu să lucrezi în altă parte să iei bani, că nu face sens. Cât durează o viză de asta? A revenit la povestea cu avocații, deci între 2 luni și 1 an de zile, depinde cât de repede te miști cu documentele și cât de repede să miști avocatul să-ți prepare dosarul. Îți garantează green card? Absolut nu. Deci nu e garantat green card, îți garantează cetățenie? Absolut nu îți garantează cetățenie, deci nu e nimic garantat pe sistemul ăsta de vize de investiții. O altă întrebare ar fi cât poți tu să investești, adică, domne, dacă arunc o grămadă de bani acolo, nu mă iau ăștia în brațe și mă ridică în slăvi? Nu te ia nimeni în brațe și nici nu te ridică în slăvi. În principiu, investițiile astea, să zicem așa, un barem de ăsta mai mare e undeva la 800.000, 1.000.000, deci cam, eu știu, dacă vrei să-ți faci ceva mai puternic, așa, începi să bagi 1.000.000. Acum, normal că eu nu cunosc de cazuri de genul investiții de zeci, sute de milioane de dolari acolo, deci nici nu face sens să le punem pe alea în video de astăzi, în clipul ăsta. Deci alea sunt cazuri excepționale, se discută la alt nivel și așa mai departe. Dar, în general, cei care investesc și doresc o viză de asta EB5, care e cea mai mare, adică te lasă să investești cel mai mult, să învârt undeva la $1.000.000 investiție. Stau eu și mă gândesc acum că da, dacă tu investești peste $1.000.000, sigur avocația care îți prepară toate dosarele pun ceva acolo astfel încât să îți garanteze, să zicem, după un anumit număr de ani că tu poți să aplici pentru green card și pentru cetățenie. Eu așa mă gândesc, nu știu dacă aveți o experiență sau știți mai multe despre asta, lăsați în comentarii. Dar în capul meu zice așa, adică, dom'le, dacă eu bag 100.000 investiție, evident că tu nu poți să-mi garantezi mie green card, că 100.000 poate să pună oricine din America. Dar dacă vin și zic, dom'le, eu pun peste $1.000.000, să schimbă situația cu totul, adică vorbești de $1.000.000, deci cumva ar trebui să ai dreptul sau să fii eligibil, să zicem, peste un anumit număr de ani, când ei văd că totul merge fine, să-ți facă green card și chiar cetățenie, că dacă tu angajezi, să zicem, 10 oameni să lucreze pentru tine, plătești taxe, impozite, eu dacă aș fi guvern, ar zice, da, domnule, îl facem pe ăsta rezident, îl facem cetățean, ce vrea el, că are angajați, a făcut o firmă, merge treaba. Și acum cel mai fain este green card-ul, da? Deci loteria vizelor. Și asta poți să o soliciți pentru familie, muncă, investiții. Adică cred că eu n-am aplicat niciodată la loteria vizelor asta, dar bănuiesc că e un motiv. Zice, dom'le, de ce vrei să aplici la loteria vizelor? Și tu zici, am familie în America. Sau de ce vrei să aplici? Dom'le, vreau să muncesc în America. Sau dom'le, vreau să investesc. Deci cam toate motivele astea care sunt aliniate pentru vizele astea, tu poți să le pui la aplicația de green card. Cât costă o viză de asta? Eu tot așa vorbeam cu un amic de acolo care a venit cu green card și am zis că e moca, adică pur și simplu te aplice gratis, nu costă nimic, te duci și aplici la ea. Și acum să răspundem la întrebări, cine poate să aplice? Absolut oricine din țările astea care sunt eligibile pentru loteria asta a vizelor. Nu cred că sunt în absolut toate țările, dar cei care, dacă locuiești într-o țară care, cum ar fi România, nu suntem eligibili, să poți să aplici. Ai drept de muncă? Absolut. După ce îți dă green card-ul ăla, e un document ăsta, ca un ID, cum l-ai luat, poți să muncești. Cât durează? Deci cam un an de zile. Am aplicat astăzi, te gândești, doamne, peste un an de zile. Ești eligibil pentru green card? Mai mult, primești green card. Ești eligibil adică poți să devii cetățean? Absolut. În momentul când ai green card-ul, aștepți 5 ani, te duci, aplici pentru naturalizare, dai interviul ăla și ei. O să discutăm și eu o poveste fan despre interviul ăla de cetățenie. Deci cu cetățenia asta e în felul următor. Când vine timpul de te programează ăștia, tu automat te apuci în disperare de cauză să citești, să te documentezi, which is great. Adică e bine că înveți și tu niște lucruri care trebuie să le știi ca și un cetățean al acelei țări. Cum e și la noi în România. Deci în America, iar așa, dacă mă întrebați pe mine, e foarte simplu. Adică poți să intri pe YouTube, vezi 10-20 de filme, iei Constituția, o citești din scoarță în scoarță de câteva ori, ai băgat-o la cap. În momentul când mergi la examen, evident ai un pic de trac, toată lumea are trac la orice examen, nu neapărat la examenul de cetățenie, dar în cazul ăsta chiar ai ceva trac. Depinde foarte mult de cine e acolo, de obicei oamenii ăștia care lucrează la naturalizare, despun ție examenele, ofițerii ăștia ce sunt ei, sunt foarte, foarte de treabă, adică din experiențele noastre și a celor care îi cunosc, nu am auzit de nimeni ceva de genul, domne, era acolo unul. Ai văzut când te duci să-ți iei permisul de conducere, acolo găsești tot felul de oameni ciudați și dubioși care încearcă să spună bețe în roate. Aici la cetățenie niciodată, adică toți sunt super, super de treabă.
O chestie foarte tare, am observat-o, am văzut-o acolo când am mers la examen, era un afiș mare și scria pentru cine nu știe limba engleză să vină aici, în spaniolă. Deci am aflat atunci că poți să dai examenul de naturalizare și să devii cetățean american fără să cunoști limba engleză. Sau poate era ceva de genul, domne, eu vorbesc spaniolă, vorbesc și engleză, însă mă simt mult mai confortabil să vorbesc în spaniolă. Și după cum știți și voi cum sunt americanii la capitolul ăsta destul de maleabil și de treabă și de cuminți, a zis, să facem un departament și pentru ăștia care vorbesc spaniolă. Mai sunt și situațiile, vizele sau cererile astea care le faci, de astea mai de excepție, așa să zicem, că te căsătorești undeva, că te căsătorești cu o americancă, da? Și atunci poți să aplici pentru vize, pentru green card. Dacă ești căsătorit cu o americancă sau ești căsătorit cu un american, cred că aplici direct la green card, adică nu mai ai altă viză. Te duci direct și zici, domnule, green card, de ce sunt căsătorit? Și bineînțeles că nu poți să lucrezi până nu ai acest green card, că trebuie, adică ai nevoie de acte ca să poți să lucrezi acolo. Actually, dacă îți dau ea Social Security, s-ar putea să poți să lucrezi, nu știu, un proces, I don't know, nu știu exact care e treaba, dar am vrut să menționez și asta. Dacă te căsătorești cu un cetățean american, poți să pornești procesul ăsta de green card și după care de cetățenie. Recapitularea procesului. Foarte scurt. Viză, green card, locuiești legal în America, de obicei 5 ani de zile durează, adică după green cardul ăsta, aplici pentru cetățenie, faci un interviu, dai testul, există și o programare la jurământ și după aia ești cetățean american. Înscrierea pentru a aplica la cetățenie, adică la examenul ăsta, apropo, la testul ăsta, este gratuită, nu costă nimic. În momentul când ai trecut testul și ești naturalizat și există o taxă acolo de procesare a actelor, care în principiu e între 3 și 400 de dolari per persoană, plus cred că mai sunt niște costuri de astea medicale. Este un examen medical, am impresia, am și uitat. Dar cam astea sunt, adică cam asta e procesul. Legat de cifrele care le-am vehiculat, costurile pentru vize și multe alte lucruri, ele sunt orientative. Nu am făcut o analiză de asta să scriu undeva care sunt prețurile și să știm exact, pentru că nu face sens, că ele se modifică în fiecare an. Deci una e prețul acum, alta e la anul. Dar orientativ, așa cred că v-ați făcut o idee, cam astea sunt. Legat de capitolul povești personale, cazuri care eu le cunosc, sunt foarte multe. De asta de turism, da, toată lumea, majoritatea care o cunosc, am mulți prieteni în România care merg în America cu viza asta de turism, B1. Asta de angajare la fel, eu venind în domeniul ăsta IT-ului, mulți prieteni de-ai mei, mulți, nu foarte mulți, că nu am mulți, dar sunt prieteni care au plecat, au luat viza asta H1B, fiind transferați de către firmă, au ajuns în America. Unii din ei, sincer, s-au întors. E un pic greu, adică trebuie să ai... Și când te transferi tu acolo, adică visul tău de acasă, că vei ajunge în America și vei primi un salariu de la firma aia la nivelul de salariu american, e un pic fals, adică acolo te izbești de realitate. Și acum nu știu dacă sunt, să zicem, bărbații din familie, să zicem că noi tragem mai greu, dar de obicei partea feminină, familia extinsă și așa mai departe, cedează. Cred eu că 50% din cei care merg acolo cedează, se întorc în țară și 50% rămân acolo. Cei care rămân au de tras, adică cine zice că e frumos acolo și că toate merg strună și e absolut mirific că locuiesc în America, e fals. E o perioadă, să zicem, după mine, zic eu, la început e foarte frumos, adică în primele luni e ceva magic. După care, după un an, doi, începe presiunea, începe singurătatea, încep foarte multe lucruri. Și zic eu că momentul în care tu te simți că ești chiar ok acolo, adică poți să zici ceva, dom'le, mă duc acasă, e momentul în care tu reușești să-ți iei o casă, sau cel puțin așa merge mie creierul, altul are, poate merge diferit. Și în momentul când tu ți-ai luat o casă, zici, ok, mă duc acasă. Adică eu tot timpul ziceam, mă duc la București. Adică pentru mine casa era Bucureștiul, când am ajuns acolo foarte mulți ani. Și s-a întâmplat ruptura asta în momentul când mi-am luat casă și m-am simțit că stai acasă și zic, bă, mă duc acasă. Unde? La mine, acasă. Dar asta repete numai după mine, nu știu cum sunteți voi ăștia care sunteți acolo și care a fost, cât v-a luat vouă, să zicem, să vă acomodați, să ziceți, domnule, sunt acasă sau mă duc acasă. Ar fi foarte interesant dacă aveți povești de astea haioase
să le puneți în comentarii. Cei care sunteți acolo și ați emigrat. Pentru mine, repet, cea mai haioasă treabă era că eu tot timpul ziceam că mă duc la București, indiferent dacă eram, să zicem că plecam prin Florida într-o vacanță și după aceea ziceam că merg acasă, zic că când mergem la București, adică când mergem acasă, dar noi de fapt plecam acasă, adică nu plecam la București. Sau asta e o fază haioasă la mine, să puneți și voi în comentarii ce faze haioase aveți. Sper că a fost un video interesant, nu l-am făcut foarte lung, o să văd acum când îl montez și vă mulțumesc foarte mult. În celălalt video, l-am lăsat aici în comentarii, se pare că a fost un video foarte interesant. Acolo am o serie de întrebări, imediat după video ăsta am să fac unul în care am să răspund la acele întrebări, am să mai spun și câteva lucruri personale despre mine și despre povestea mea. Aștept și aici întrebările, sau următorul video vine cu răspuns la toate întrebările astea. Am și vreo 5 de astea mai, cum să zic, mai nu acide, mai... Am și niște întrebări, vreo 5, le-am pus deoparte frumos, niște întrebări de astea mai piperate, care am să răspund la ele. O să fie foarte fan, sau așteptați video următor. Mulțumesc foarte mult încă o dată, v-am pupat, ne vedem în video următor.